Salutare prieteni, sunt psihologul Cezar Laurențiu Cioc. Astăzi vă invit la Psihologie TV, adică aici în biblioteca mea, să discutăm despre un subiect interesant. Cum îți dai seama dacă cineva te iubește? Și nu mă refer la mondenități sau la chestii luate din Cosmopolitan, ci la faptul psihologic real. Cum îți dai seama dacă it's into you, cum spune americanul? Adică dacă te-a captat emoțional, dacă reprezinți ceva în psihicul acelui om. Sunt metode psihologice prin care îți dai seama, în mod real. Sunt oameni care se întreabă în sinea lor, oare mă iubește? Cum îmi dau seama de asta? Sunt indiciile astea psihologice despre care vom vorbi, în special oamenii tineri, spre exemplu. Să începem cu ei. Consideră că sunt iubiți complet dacă partenerul le oferă atât iubirea aia sufletească, cât și iubire romantică sau erotică. Astea, practic, sunt două tipuri mari de iubire, două tipuri distincte de iubire din punct de vedere psihologic. Iubirea erotică sau romantică este iubirea aia pasională, iubirea dintre parteneri, iubire carnală, pulsională, fiziologică, da? Este iubirea aia ca în filme, un tip de iubire strâns legat de dorință, un amestec de erotism, de pasiune, de atracție, de fascinație. E iubirea aia în care vrei să consumi cât mai mult din partenerul tău. Da? De cealaltă parte, al doilea tip de iubire, și e bine să facem distinția asta, e iubirea sufletească, iubire general umană, îmi place mie să o numesc. E acel tip de iubire care nu implică fizicul. E un amestec de atașament afectiv, de respect, de compasiune, de implicare emoțională, de susținere reciprocă. Este tipul de iubire cu care îți iubești și părinții, și bunicii, îl iubești și pe Dumnezeu, îți iubesc și animalul de companie. Cum spuneam, ambele tipuri de iubire sunt importante, iar oamenii care sunt încă tineri vor să fie iubiți în ambele feluri. Un singur fel nu ar fi suficient. Nu poți să-l iubești pe cum iubesc bătrânii, doar emoțional, și nu poți doar să-l dorești carnal și să nu simți nimic afectiv pentru el. Da? Hai să vedem cum ne dăm seama dacă cineva ne iubește sufletește, adică general uman. Pe primul indicator, real și concret, este că partenerul ăla îți acordă timp din timpul lui, fără ca tu să-l ceri sau el să fie obligat cumva să o facă, să-ți acorde timpul respectiv. Oamenii implicați emoțional unul față de celălalt aleg unul compania altuia de ziua lor liberă, spre exemplu. Dacă ai zile libere de la muncă, în mod repetat, dar nu alegi și nu simți că le-ai petrece cu partenerul tău, partenerul ar trebui să știe că e deja istorie. Nu emoțiile pozitive te mai țin lângă el. Sigur că e bine să oferi libertate partenerului tău, însă dacă el în mod repetat, în zilele libere, preferă să iasă cu prietenii, să meargă la mall fără tine, să meargă la meci, ori să facă ceva ce nu te implică pe tine, ești în plus, ești bye-bye, nu te iubește. Concluzia, cine te iubește îți acordă timp din timpul lui, da? Capiși? Al doilea indicator că un partener te iubește din tot sufletul este ăla că este dispus să-și schimbe modul de viață pentru tine. Deci partenerul ăla are dispoziția de a se schimba pe el însuși tocmai pentru a fi pe placul tău. Oamenii au nevoie de un motiv foarte serios să se schimbe, prieteni, să renunțe la vechile obiceiuri. Cei mai mulți spun, eu nu mă schimb, domne, pentru nimeni. Acei oameni nu iubesc. Da? Dacă vezi că un partener face eforturi să se schimbe pe el însuși, astfel încât să fie pe placul tău, află că partenerul ăla e aur pentru tine. Nu doar că te iubește din tot sufletul, dar are și o flexibilitate mare care face posibilă conviețuirea pe termen lung. Da? Să fii convins că nu este ușor să se schimbe, dar consideră că tu meriți efortul. Asta e aici ideea de bază. El consideră că tu meriți efortul pe care îl face ca să devină un alt om. Un alt om așa cum îți place ție. E un indicator deosebit de important și nu-l trece cu vederea. Un om dispus să se schimbe pentru tine este un om de neprețuit. Cei mai mulți oameni, cum ai observat și tu probabil în lumea asta, visează să te schimbe ei pe tine. Când se căsătoresc, în special femeile zic, las că îl schimb eu. Are mici neajunsuri, dar fac eu din el omul pe care îl vreau. E bine, omul care te iubește cu adevărat, sufletește, se schimbă el pentru tine. Ține minte asta, e foarte important. Informațiile astea, prieteni, sunt reale, sunt de o psihologie practică și reală, incredibilă. Nu ceea ce citești neapărat prin reviste.
Pentru că acolo ei caută audiența, caută senzaționalul. Așa. Să trecem la celălalt tip de iubire, iubirea aia romantică sau erotică, așa cum discutam la început. Cum îți dai seama că cineva te iubește erotic? Păi, în afară de indicatoarele despre care am vorbit mai devreme, care sunt valabile și în tipul ăsta de iubire, la acest tip de afecțiune, de iubire, mai avem un indicator foarte important. Acela că pentru partenerul tău e o plăcere să pună gura pe tine. Și nu mă refer să te certe, ci să pună gura la propriu pe tine, să te sărute pe gură cu nesați, să-ți pună buzele pe pielea ta. A săruta pe cineva pe gură, prieteni, e cel mai intim gest care există. E ca și cum guști un om și știi bine că nu poți să guști ceva ce nu-ți place. Era un vers într-o melodie, nu mai țin minte numele melodiei, spunea If you want to know if he loves you so, it's in his kiss. Da? Recunoaște, când nu-ți place de cineva, nu-ți imaginezi că ai putea pune gura pe el. Iar când cineva îți place, îți vine să-l mănânci, cum spun pe la țară. Mirosul pielii, gustul buzelor sunt foarte apetisante. De cealaltă parte, unii parteneri nu mai simt că e plăcut să pună gura unul pe altul, ba chiar simt o respingere organică. Unii oameni căsătoriți, te trebuie să spunem asta de foarte multă vreme, nu se mai sărută pe gură. Își mai dau așa cât un pupic pe obraz, precum îi dai unui copil. Nu se mai pot apropia de gura, unul de gura celuilalt, deși îl iubesc emoțional, îl respectă, îl prețuiesc ca om, dar nu ca partener erotic. Psihologic vorbind, există o oralitate a sexualității care, iată, devine un indicator că te iubește erotic persoana respectivă. De aceea copiii mici, când dau de un obiect, ce fac cu el? Îl bagă în gură, pentru că e cel mai elocvent mijloc de a cunoaște ceva, prin intermediul gurii. La fel și la oamenii mari. Și ei tind psihologic să bage în gură ceea ce-i plăcut. Sărutul autentic se simte imediat. E ca și cum gura celuilalt este ceva bun și vrei să o integrezi în tine. E o plăcere să faci schimb de fluide cu gura persoanei pe care o iubești romantic. Sunt informații știute, dar poate puțin puse în cuvinte. De asta eu încerc să pun în cuvinte informațiile astea ca să fie concrete, să fie practice, să fie cunoscute. De aici, uite, de la ideea de a pune gura pe cineva, putem să ne referim și la faptul că prostituatele nu se sărută niciodată pe gură cu clienții lor, deși le fac sex oral. Pentru ele a săruta gura cuiva ar însemna gest emoțional și nu doar profesional. Și apropo de sex oral, și el intră în această categorie a pusului gurii pe cineva. Când iubești erotic un om, ai oferi sex oral e o plăcere și pentru cel care oferă, nu doar pentru cel care primește. Da? În cazul în care nu-ți place omul respectiv, nici nu te gândești că ai putea să-i oferi așa ceva. Nu? Fim serioși. Așadar, ia în considerare indicatorul ăsta. E foarte important. Să trecem la rubrica cu ce ai de făcut. Că asta e până la urmă cel mai important, am observat de-a lungul timpului când fac emisiunile astea. Păi, pentru ca partenerul tău să-ți ofere timp din timpul lui sau să dorească să-și schimbe viața pentru tine, să schimbe modul lui de a fi, obiceiurile, ceea ce e foarte greu, să-și dorească să le schimbe pentru tine, ai nevoie de o personalitate plăcută, o personalitate pozitivă, o emoționalitate participativă, să fii un om cald, cum se spune. Și să ai un simț al vieții în doi. Puțini oameni au un simț al vieții în doi. Acum, în zilele noastre, cei mai mulți oameni au un simț al vieții de unul singur. Și către asta se îndreaptă societatea. Din păcate, din fericire, știu și eu, voi să-mi spuneți cum e la fiecare. Pentru ca partenerul tău să pună gura pe tine, să trecem la celălalt indicator, ai nevoie de un corp plăcut, un corp îngrijit. Atenție! Cei care spun că nu contează aspectul fizic sunt cei mai mari mincinoși. Atenție la modul în care îți îngrijești pielea, buzele, părul, degetele, unghiile. Toate astea sar imediat în ochi. Și dacă sunt îngrijite, și dacă nu sunt îngrijite. Da? Ai grijă să miroși frumos mereu. Mirosul, psihologic vorbind, este un puternic afrodisiac. Fie un afrodisiac, fie un repelent, ca să ne referim și la reversul medaliei. Fie un repelent foarte puternic. Adică ceva care respinge contactul cu un om. Adică, dacă miroși frumos, proaspăt, curat,
este ușor celui care te place să se apropie de tine și să pună gura pe tine. Dacă miroși a transpirație de ieri și nu faci dus cu zilele, indiferent de cât de remarcabilă este personalitatea ta, să nu te aștepți să te sărute cineva. Da? Tu ce alte indicatoare ai? Eu de atât am fost astăzi capabil să-ți vorbesc și psihologic vorbind, astea sunt reale, indicatoare concrete. Restul mai sunt trecute prin reviste, însă n-au o aplicabilitate atât de mare. Aștept să-mi spui cum îți dai seama tu, dacă cineva este into you, dacă cineva este captat de tine, dacă i-ai captat emoționalitatea, afectivitatea și dorința fizică. Sunt psihologul Cezar Laurențiu Cioc. Asta a fost emisiunea de astăzi. Nu uita că cea mai importantă investiție în lumea asta este în mintea ta. Ne auzim data viitoare. Salut!